Bun. Deci, pe cuvântul meu, până acum am filmat tot. Bun. Bună dimineața, m-am trezit și eu. Cam așa mi s-a făcut și mie părul. Pe ce l-am ținut acum de prins. În 2 codițe sau așa. Deci fiți atenți, eu până acum am filmat. Deci eu am uitat că eu opresc microfonul când mai luam și eu ceva. Și am uitat. Pare rău pentru lucrurile care nu mă aud. Da. N-am mai apucat să mai filmez aseară. E foarte frumos aici. Și cam asta mi-am găsit-o. Ce mi-am cumpărat. E foarte, foarte, foarte frumoasă. Și fiți atenți. Vreau să ne prietenim. Vreau să-i dați abonare lui. Abonare la J1ST Franci. Căci că n-are prieteni. Și îmi pare rău. Așa că vreau să fiu și eu prietenă cu tine. Dacă vrei să scrii în comentarii. Bun. Și vă rog și eu să vă abonați la ea. Am să vă las jos descriere numele ei ca să dați direct. În asta să... Revin după ce mă îmbrac. Da? Nu aveți voie să vedeți. Și după ce îmi fac și eu părul. Și trebuie să mă vopsesc. Trebuie să mă duc să cumpăr vopsea. Revin imediat. Nu. Încă nu sunt gata. Da, ce ziceți? Stă bine? Pe voi așa? Ok. Știu că nu stă bine. Am să revin să mi-l fac altcumva. Mai întâi mă apucai de păr. Bun, gata. M-am îmbrăcat. Acum mergem să ne puțin. Sau? Da, să văd. Am apucat să mă duc prin tot orașul. Putem să deschidem așa. Nu, eu m-am învățat. Pa, ia hai să mergem. Spa. Să mergem noi. Khalifa. Nu, Khalifa. Dați seama. Bun. Bun. Nu m-a apucat așa 2-3 ăștia. Am pizza. O să mergem noi mic. Eu până acum am fost în Dubai. De un an stau aici. Uitați aici, vreau să mă duc. Am programare la MTUT.
în ziua. Doamna, am întrebare. Aveți vopsea de păr? L-am deschis. Aha. Fix aici. Mulțumesc. Gata, am luat. Și banii. La revedere. Bun. Mi-am luat vopsea. L-am deschis. Când am plătit rondul ăsta. Să-ne vopsim. Uite, mai merge un spam. Noi avem un Burj Khalifa spam. Ok. Acum nu știu unde e Burj Khalifa. Credeți? Uitați acum. Timpul am văzut. Eu am uitat să spun. Eu de fapt am fost. Stau de mult în Dubai. Numai că eu am fost în Dubaiul normal. Deci sunt în Dubaiul. Este numai cald. Nu glumesc. Am fost și acolo și mi-a plăcut maxim. E prea cald. Uite, s-a înserat și uitați cât de frumos se vede Burj Khalifa. Ce e bărbare. Uitați. Să ia mașina să parchezi acolo. Nu sunt de mult în Dubai. Am fost Burj Khalifa. Am 2 apartamente în Dubai. Cum ar veni? Unul în înainte. Cealaltă chiar Burj Khalifa. Hai să mă duc și pe acolo. Ok. Eu și fain. Deci mai aproape de... Să parcăm așa bine. Dacă e crezi că ne ducem pe plajă. Cam. Deci, dar poate puțin. În România acum e 8 dimineața. E foarte frumos. A fost genial. Revin după ce mă spăl pe cap și mă vopsesc. Cam așa arăt. Sper să vă placă. Cam așa mi s-a făcut părul. Acum am luat peste 30 de zile. Dacă îmi place,
voi lua una normală. Și haideți să mergem pe plajă. Oricum oamenii sunt aici, voi până la 5 dimineața. Dar oricum, mă rog, încă enervează. Bun. Sunt lângă mașina de spălat. Cum se vede câte găie. Pe jos. Nu mai iau mașineta că nu mai vreau. Da. Bun. Hai aici pe plajă. Oricum, unde am fost eu, cam nu chiar așa de departe. Da. Nu plimbăm pe Filișa. Am și de astea, am și albi. Dar în data aceasta am decis să-mi iau puțin negre. Oricum mâine... Acum mi-am cumpărat alte haine noi aici. Unde m-am mutat eu acum. În Burj Khalifa, că na. Pe la cel vechi l-am lăsat la mine. What? Revenim imediat să văd ce se întâmplă. Da, mai bun și gata. Ne revedem data viitoare. Pa, pa, pupi! Nu uitați de un mare like și un mare subscribe. Pa, pa!